găsit, dragi prieteni, la o nouă emisiune Testul de Sinceritate. Sunt Dan Lungu. Astăzi încercăm să facem un test de sinceritate economic, un test economic pentru că vorbim despre fondurile europene. Și încercăm să aflăm astăzi cum s-a dezvoltat regiunea Centru și județul Alba cu ajutorul fondurilor europene. Invitatul nostru este domnul Simion Crețu, directorul Agenției pentru Dezvoltare Regională Centru. Domnule director, bine ați revenit la Alba 24. Vreau să vă spun bună ziua și să vă mulțumesc pentru invitația de a participa la emisiunea dumneavoastră. Oricând revin cu mare plăcere, mai ales pe temele economice, pe temele fondurilor europene și pe temele dezvoltării locale și regionale în general. Noi, director, despre fondurile europene s-a vorbit foarte, foarte mult. S-a vorbit despre absorție, s-a vorbit despre bani pierduți sau câștigați de România. Cu siguranță, în această perioadă, ați tras linie, cum se spune, și ați făcut analiza primului exercițiu financiar. Cum stăm la nivelul regiunii Centru? Cum stăm cu absorția, cum stăm cu programul operațional regional și, mai exact, unde se văd banii europeni, domnule director? Eu aș vrea să începem un pic mai larg. Deci România la 1 ianuarie 2017 a împlinit 10 ani de când este membru cu drepturi depline în Uniunea Europeană. După cum știți, au fost foarte multe dispute de toate tipurile, inclusiv mediatice, ce însemna 10 ani pentru România. O anumită zonă mai pesimistă, mai alarmantă, ca să zic așa, introducea ipoteze de genul că România este contributor la Uniunea Europeană după 10 ani și nu beneficiar. Aș vrea să vă spun câteva date. Da, că dă mai mulți bani decât primește de la Uniunea Europeană. Uitați. Deci, balanța financiară pe 10 ani în relația noastră cu Uniunea Europeană, deci pe perioada în care am fost membru cu drepturi depline, este de peste 26 de miliarde, 26,2 miliarde de euro. Deci aici 26 în condiții... de miliarde am primit în plus, în plus față de cât am contribuit. Că dumneavoastră știți că fiecare stat membru, conform regulilor Uniunii, după care s-au constituit, 1% din produsul intern brut este contribuția anuală la fondurile UE, după care funcționează instituțiile, după care se stabilesc bugetele, aia sunt banii care merg acolo. Deci este un plus. Deci noi plătim cotizația și o serie de alte contribuții la diverse instituții europene, agenții, consilii, ați văzut, care se fac pe problemele juridice, pe problemele constituțiilor, pe problemele cercetării și dezvoltării. Sunt anumite platforme care se țin tot cu contribuțiile țărilor membre. Ce ar mai vrea să vă spun? Salariul mediu net a crescut de la 866 de ron, ca ceea ce însemna 246 de euro, la 468 de euro. Deci, acum să nu mai vorbim, este o creștere de aproape 90%, ceea ce este o creștere semnificativă. Ce aș mai vrea să vă spun încă un lucru, produsul intern brut. Noi produsul intern brut îl aveam în anul 2000, când am început perioada de preaderare, deci când s-au declanșat procesul de negocieri cu Uniunea Europeană, aveam atunci în jur de 30-31%, în 2007, față de media Uniunii Europene. Produsul intern brut a ajuns la 39%, ca să urcăm în 2017 la aproape 59% din media Uniunii Europene. Cea mai mare creștere a produsului intern brut pe cap de locuitor din Uniunea Europeană. Exporturile au crescut în 10 ani de la 25,5 miliarde de euro la 55 miliarde de euro. Faceți o mică scădere de acolo, vin 30, cam 3 miliarde pe an au crescut exporturile. Investițiile străine au crescut tot cu peste 30 de miliarde de euro, deci o medie de 3 miliarde de 30 de miliarde de euro, o medie de 3 miliarde de euro în fiecare an au venit investiții străine. Și sunt o serie de indicatori, dar nu aș vrea să mai o dezvoltăm prea tare. Deci cam asta este realitatea. Deci, după datele economice, chestiunile sunt pozitive. Și pozitive într-o grilă în care ne situează printre primele țări din Uniunea Europeană ca și performanță. Acum, dacă venim la fondurile europene, cum s-au materializat? Noi am făcut pentru perioada de planificare 2007-2013, că de asta vorbim, am avut alocați prin bugetul Uniunii Europene în jur de 32 de miliarde de euro. E, până la urmă, așa fac toate țările, noi fiind și în primul exercițiu
financiar, după aceea trebuie să faci niște documente. Cum îmi dai banii ăștia, pe ce îi pot cheltui, în ce limite, după ce reguli? Noi am stabilit acolo pe două paliere. Modul în care acordul dintre noi și Comisia Europeană, după care să cheltuiesc, ăsta a fost un document strategic care este cadrul strategic național de referință, da? Și PNDR-ul pe zona de agricultură și dezvoltare rurală, pescuit, pe zona care era instrument financiar SEPA. S-au stabilit aceste reguli și după aceea am început să consumăm fondurile respective pentru perioada 2007-2013. S-au creat structurile la noi, deci autoritățile de management, organismele intermediare, regulile după care se implementează, modul de verificare și control cu orice ban public, nu numai în Uniunea Europeană, și la noi. Trebuie să aibă și după modul în care îl cheltuiești și regulile, trebuie să fie și o funcție de verificare și control ca să vezi modul în care cheltui sumele respective. Deci noi am avut, domnule director, 32 de miliarde de euro. Cât am reușit să absorbim din această sumă? Pentru că și aici au apărut foarte multe discuții, foarte multe mituri, că România este codașă la ceea ce înseamnă absorbția fondurilor europene, că ne-au depășit multe țări europene și așa mai departe. 78%. 78%. Este o rată bună, o rată proastă la nivelul Uniunii Europene? După primul an, bună medie. În prima jumătate. Deci suntem în prima jumătate, în adică prima peste medie. Peste medie, da, cu cheltuielile. Într-adevăr, rata putea fi îmbunătățită. Dar impedimente, reguli, lipsă de proceduri, poate lipsă de management... de comentat. Acum de aici s-ar putea să putem o discuție pe teme care trebuie dezvoltate. Modificarea unor reguli în timpul exercițiului, care nu se mai prea face. Deci în loc să simplifici, că ați văzut că doamna comisar european Corina Crețu, care se ocupă de, este comisar pe dezvoltare regională, a avut un la guvern, însemna și noi regiune un contract, o întâlnire cu ministerele, ministru, prim-ministru, viceprim-ministri și ministri care se ocupă, care au și în atribuții și fonduri europene, deci investiții pe fonduri europene, și dânsa în intervenția pe care a avut-o a spus în felul următor, că noi suntem printre, sau nu știu dacă nu folosesc cuvântul, chiar cel mai tehnic membru, în sensul în care am făcut niște proceduri foarte complicate. Procedurile, zice, nu le cerem noi. Le face România complicat. Deci noi, știți, ne împiedicăm singuri, cum s-ar zice, în multe lucruri. La Alba Iulia spunea doamna Angela Cristea, reprezentantul Comisiei Europene, reprezentanța Comisiei Europene în România, doamna ambasadoră, noi suntem mai catolici decât papa când vine vorba de fondurile europene. Adică suflăm în iaurt chiar dacă nu trebuie. Da. Păi, ca e o chestiune mai particulară, era un reprezentant, ca să nu rămână decât ideea, ca să vă deau eu, care era de la DCREG în România și am avut o întâlnire tehnică la sediu Agenției de Dezvoltare Regională, în birou, împreună cu doi reprezentanți cât erau acolo, și am întrebat de o speță, era de vreo 5 ani, pe vechiul exercițiu, dom'le, de ce? Că noi ne chinuiam să punem sancțiuni. Ce se întâmplă dacă un întreprinzător nu și-a făcut toți indicatorii după care noi monitorizăm obiectivele, știi, se transformă în modificatori, să le aplicăm sancțiuni, să le facem, așa mă întreba, ce-i cu chestia? Și au zis, adică eu să vă spun, noi nu cerem așa ce. Dumneavoastră vrea să introduceți. Partea română, păi, zice, dacă dumneavoastră cereți până la urmă anumite, care sunt foarte greu de cuantificat, că până la urmă chestiunile astea, dacă sunt motivele obiective, și asta e o premisă, o prognoză, care eu zic cum ce va face firma mea peste, am depus proiectul acum, 2 ani în implementare, și ce se va întâmpla cu ea peste 7 ani. E greu, dar dacă omul lucra, poate o trebuit să nu s-o putu menține locurile de muncă, cum vin criza economică, nu? Din 2009-2010. Și nu se știe cum evoluează piața. Pot da, dispărea anumite oportunități. Și atunci să mai duci niște procese din astea care nu știu dacă le câștigi, că el nu îți va da bani. Deci, domnule director, noi concret suntem mai tehnici, cei mai tehnici, cum spune doamna Corina Crețu, cei mai tehnici din Uniunea Europeană. Adică ne place să ne complicăm. Ei. Și ne-am complicat, din păcate, și în zona asta a fondurilor europene. Dar eu vreau să mai abordăm încă un subiect important. Haideți că n-am ajuns la regiune. Înainte să ajungem la regiune, vreau să vă întreb și la foarte scurt. Alba și...
corecțiile acelea. Știți că la un moment dat au fost date corecții. Corecții și financiare. În regiunea centru, dar și în întreaga țară au fost foarte, foarte multe corecții, milioane, zeci de milioane de euro. Corecțiile acelea, în final, multe din ele au fost câștigate în instanță. 80%. A fost și acolo o prostie? Sau o greșeală? Acum nu m-aș referi la prostii și la greșeli. Sunt niște lucruri care au fost elaborate, pripit. Nu știu, sunt anumite, pot fi, sunt mai mulți factori. Dar corecțiile alea pot să vă spun că au fost un lucru dăunător. Eu am spus-o public când s-au făcut corecțiile astea. În mare parte, zic peste 80%, se vor câștiga în instanță. Care au avut corecție 500 de euro, nu mai făcut proces, că nu avea rost chiar pentru atâta, știți că te costă și astea, cu expertiză, cu nu știu ce. Cu astea le-au mai plătit, dar care au avut corecții mai mari, tot s-au reacționat în instanță, majoritatea, care s-au găsit ei, că practic nu sunt nedreptățiți că e corectă corecția care s-a instituit. Dar corecția ce mai făcea? Îngreuna foarte mult derularea, implementarea proiectului. Că unele plăți, de exemplu, dacă era o corecție într-o dispută, trebuia să le facă beneficiarul. Păi nu, dar nu mai... Păi beneficiarul de unde? Când beneficiarul își face un flux financiar, de unde ai 2 milioane de euro? Sau o firmă mică, de unde ia 150 de mii de euro să plătească? Când îți faci fluxurile, da? Și planul de acțiuni în implementare, când, după regulile care sunt, își mai lași acolo să zici, băi, eu depun cererea și trebuie să mi-o plătească în 60 de zile. Eu mai iau o siguranță de 30, dar nu pot să iau de un an. Și la un moment dat, bă, să foc. Deci, practic, e blocat. E blocat. Și la administrația publică, de unde erai bani? Că dacă ne uităm la orice, uitați-vă, să nu dăm pe exemplu, la orice consiliu, la orice primărie, are un... Bugetul e structurat pe două paliere, clar. Secțiunea de funcționare, tot ce înseamnă obligativitățile pe care le are administrația publică, secțiunea de dezvoltare, care sunt proiectele de investiții de infrastructură. Pe secțiunea de dezvoltare e 15-20%. Deci nu mai poți, n-ai de unde. Că eu înțeleg, domnule director, dar sunteți de acord și cu noi, presa, care la un moment dat sesizam acest dar lucru și anunțam acest lucru. Dar n-am zis niciodată că nu sunt de acord. Dar și problema este, ce se va întâmpla? Cine va plăti factura, între ghilimele spus, pentru această greșeală, eu știu, încercare de a fi mai catolici decât papa și așa mai departe. Tot statul român. Deci îmi permite să vă spun, tehnic statul român. Tot statul român. Da. Păi undeva se închide, ce să faci? Banii pe care noi am instituit corecție, cei de la Comisia Europeană, nu îi mai decontează, nu îi mai îi și tai, că nu mai îi poți. Bun. Mie mi-au dat corecție, da? Ca beneficiar, indiferent public, privat, societate civilă, de ce natură, mi-au dat corecție, da? Autoritatea de audit sau cine mi-a pus, autoritatea de management. Mi-au dat corecție, am contestat-o, câștig corecția. Care este partenerul Comisiei Europene în România, prin care se execută? Guvernul României. Deci de acolo să duc bani. Riscurile astea care apar, le preia la noi la asta statul român, dar bineînțeles beneficiarii sau organismele intermediare sau alții nu li s-o pozabile lor, că dacă nu. Aceste corecții ar putea în final, pentru că cred că acea rată de absorție ar putea să mai crească puțin sau să mai scadă în același timp. Acum nu afectează rata de absorție, de asta vă spun, intrăm pe o chestiune tehnică care nu reflectă cel mai bine ce o semna fondurile europene. Mergem pe partea neajunsurilor, eu vă mai dau încă câteva neajunsuri. Deci nu mai crește absorția. Că absorția la noi înseamnă câte fonduri europene iau, eu alea nu le mai iau. Mă înțelegeți? Decât teoretic. Că eu, de exemplu, am o anumită absorție la nivelul regiunii centre pe programul operațional regional, ea probabil era mai mare cu vreo, să zic, 3-4%. Dar până la urmă realizările s-au făcut. Banii, dar banii a 4% nu mai iau de la Uniunea Europeană, deci absorția rămâne aceeași, dar iau de la guvern. 78-79% la nivelul României. Cum a stat la nivelul regiunii, domnule director? Acum, pe regiune, eu vă pot spune două tipuri de indicatori. Că în regiunea noastră s-au derulat toate programele, inclusiv pescuitul, bineînțeles, pentru proiecte mai mici, dau așa, că nu-i specific zonei noastre, știți? Deci, postul de transport, postul de mediu, programul regional, PNDR-ul, mediu, am mai spus odată, mediu,
Deci astea sunt creșterea capacității administrative, programul de resurse umane, toate au acționat pe nivelul regiunii centru. Ce a însemnat pe nivelul regiunii centru toate aceste programe? Au însemnat în jur de 12.000 de proiecte contractate. 12.000 de proiecte? Da, contractate pe asta, a căror valoare depășește 6 miliarde de euro. Acum vi se pare foarte mult. Dar vreau să vă încep. Cel mai mult, peste 2 miliarde de euro, a fost postul de transport. Programul operațional sectorial de transport ce a făcut în regiunea noastră. Deci autostrada de la Sibiu până la Orăștie și Bot, dacă vreți, în regiunea noastră. A fost finanțată tronsoane pe fonduri europene. Sebeș-Turda, care intră pe noul exercițiu financiar. S-a fazat, nu intră tot, intră cu ce a rămas, că au fost făcute lucrările. Deci au intrat cu 30-40% sau poate chiar mai mult, că acolo sunt calcule armetice. Deci ce s-a făcut până la 31 decembrie 2016? A fost un segment și după aceea s-a fazat de intră pe perioada asta. Că ați văzut noi, dacă ne uităm acum înainte, apar ceva bani luați. Bani de la majoritatea de la proiectele mari fazate, care sunt pe transport, dar să revin, la transporturi, mai avem liniile ferate. Linia ferată intră coridorul 4 pan-european, care s-au finanțat foarte multe tronsoane lucrări, de la Predeal până tot la Șibot, în regiunea noastră. Și iar s-au consumat bani. Plus că au avut o serie de proiecte punctuale și pe program, pe mediu, a fost iarăși, mă rog, după transportul Iporu cu peste 1 miliard de euro, după aceea îi tot așa aproape să-i mediu, competitivitatea, resursele umane care au adus bani în regiune. Deci asta îi, să zicem, impactul general. Noi la nivelul Agenției de Dezvoltare Regională, pe care o reprezint, am gestionat ca organism intermediar la două proiecte, la două programe operaționale, la POR, care e specific regional, și la creșterea competitivității economice. Ce s-a întâmplat? La POR aveam aproape 83% absorția, din cât peste medie, da, și la programul operat, și aici am avut finanțate 499 de contracte, în jur de 500, în valoare de peste 800 de milioane de euro. Iar pe cei care se referă strict zonei private la noi, mă rog, mere și zona societății civile, asociațiile, fundațiile pe unele tipuri de activități, am avut 800 de proiecte, în jur 804 proiecte, a căror valoare au fost peste 320, în jur de 330 de miliarde, dintre care milioane de euro, dintre care 170 sunt sume care au venit nerambursabile în totalitate. Astea au fost cu un impact foarte mare, peste 94% absorție am avut. Deci cu întreprinderile mici și mijlocii, accidental. Ce-a întâmplat ceva cu firma, cât ai avut o legătură, cât am avut cu el. Pe perioada evaluării n-ai mai putut obține credit. Deci să înțeleg, domnule director, că rata aceasta absorției a fost influențată, pe de-o parte, de acele minusuri de care am discutat mai devreme, că am fost mai catolici decât papa, că am pus anumite lucruri prea tehnice în ceea ce înseamnă scrierea proiectelor, modul în care erau structurate și se accesau acele fonduri europene, dar a contat și de beneficiari, adică a fost o foame mai mare de fonduri europene și au înțeles că sunt importante fondurile europene mai mult beneficiarii din zona privată decât cei din zona publică? Domnule, ăla din privat e mai chinuit. E mai chinuit. Păi cu banii, când lucrezi cu banii tăi. Că de aia n-ați văzut managementul care e temă de literatură deja pe zona asta. Zice, managementul la firmă de stat, cât interes există? Păi în toate măsurile care le ai firme, ai în astea, și managementul la privat. Pe ăla de la privat o chine, până se dezvoltă, cât e de mare, până face imperiul ăla sau o societate mică, nu contează, că e o entitate economică, care, pe lângă faptul că trăiește, normal îți aibă și profit și contribuie la bunul mers al statului și a vieții economice, sociale și a tuturor problemele pe care le ai, cu o contribuție. Și amici sunt buni, că sunt mai mulți.
aduc mai mult, îți mai mulți, dacă se întâmplă probleme cu unul sau cu mai mulți, apar alții și e o chestiune așa, o chestie ciclică care trebuie să o întreții. Că până ajungi să faci filme mari, e greu, asta durează, ați văzut zeci de ani și cu niște programe foarte. Nu, zona privată e extraordinar de mobil. Și stați numai să vă spun ce s-a întâmplat cu proiectele cu asta. Deci noi pe proiectele de pe poste cei cu IMM-urile au creat în jur de 4.000 de locuri de muncă. S-au menținut la nivelul regiunii. La nivelul regiunii. Peste 20.000 de locuri de muncă au fost menținute, că dacă nu puteau să facă investiții, nu mai puteau ține oameni. Deci 4.000 noi, 20.000 menținute. 20.000 menținute. Peste 3.800 de echipamente achiziționate, 1.000 de echipamente IT și aș putea continua. Deci, cum să vă spun, beneficiile foarte importante. Dar unde se mai văd fondurile europene? Pentru că am ajuns și la acest lucru. Am vorbit despre absorție, am vorbit despre ceea ce a însemnat sau ce au însemnat minusurile și plusurile primului exercițiu financiar. Unde se văd fondurile europene? Unde ar putea vedea cetățenii? În jurul nostru. Deci dacă ieșim de aici și mergem un kilometru în sus, este cetatea Vauban, în care s-au investit până acum peste 50 de milioane de euro. Dacă vreau să vă spun că eu lucrez de aproape 20 de ani la regiune în problemele de dezvoltare regională, economic, și asta, Sighișoara acum 15 ani, cred că știți cu toții, sunteți de acord, sau oamenii care sunt de o anumită vârstă, deci cetatea din Sighișoara era așa o distanță față de ce. Deja începuse viața, evenimente, festivaluri vară. Nu, și acum cetatea Alba, eu le-au ajuns. Nu vreau să fac cu asta, că nu să avem, putem discuta și pe date și punctual, nu le-am la mine. Exact, au ajuns printre cele mai bune cetăți, din cele mai bune monumente din țară, ca vizitate. Cetatea zice că e cea mai atractivă. Vin din Moldova, vine Sudul, vin toți. Nu, și acolo s-au investit și în cetate continuă procesul de investiții și pe ciclu acesta avem Palatul Principiilor cu deja contractat de peste 5 milioane de euro. Ce va însemna Palatul Principiilor? Pentru că este un proiect poate nu la fel de important ca și cetatea, dar foarte, foarte important. Cred că cel mai important proiect pe care îl va avea administrația locală acum pe exercițiul financiar, pe care, după cum spunea și dumneavoastră, a semnat deja contractul. Acum, Palatul Principiilor este un obiectiv. Acum aș discuta câteva chestiuni. Problema primăriei, ei îl administrează, Consiliului Local face parte. Deci el s-a obținut foarte greu de la Ministerul Apărării Naționale. Și a rămas un obiectiv și acum unele părți încă figurează scriptic pe Ministerul Apărării. Și atunci... Deci încă o parte din palat este încă al ministerului. Nu mai sunt niște bucățele, dar putea tehnic pe vile de acolo. Asta din știința mea. Acolo nu, a fost asta, un fel de ping-pong cu Palatul Principiilor. Nu asta e semnific. Ba la administrația județeană, ba la administrația locală, în final a ajuns în administrarea primăriei. A ajuns unde trebuie și cum trebuie nu să mai ține armată în centrul orașului. Și acum, acolo este nevoie mare de investiții, că monumentele astea au o valoare foarte importantă. Deci istoria pentru noi e o valoare, de care nu avem istorie, nu avem nimic. Și atunci, aici trebuie să investești și sunt oportunități, sunt spațiile alea foarte mari, la care trebuie să le dai anumite destinații. Mă înțelegeți? Și acum, primul lucru care trebuie, practic, reabilitat, tot ce înseamnă acolo, modernizat în sensul, bineînțeles, în condițiile respectării legii patrimoniului și a legislației în vigoare și după aceea pus în valoare. No, și asta face municipiul. Și o să mai vedeți, mă rog, la niște discuții, nu vreau eu să fiu reprezentantul aici al Consiliului Local, că se reprezintă foarte bine, că lucrurile vor merge și vor depune proiecte, chiar niște proiecte frumoase, proiecte care deja introduc niște concepte noi, cum ar fi industria creativă, Haideți să vorbim despre noul exercițiu financiar. Da. A început oficial și aici, deja au început discuții că România nu absorbe fonduri europene, că am pierdut deja ani importanți. Practic, oficial, avem exercițiul financiar 2014-2020. Neoficial știm că nu începe atunci când ar trebui, pentru că trebuie să se încheie celălalt exercițiu financiar, trebuie să se facă toate acele axe de finanțare, să se dea drumul pe rând și așa mai departe. Da, cronologic. Deci bugetul Uniunii Europene se aprobă în ultimul trimestru al penultimului an din exercițiu financiar precedent. La noi. Programul 2014-2020
2014-2020, după cutuma asta, că nu e o lege, după cutuma asta trebuia să aprobe în 2012. Știți disputele, să nu le mai prea iau, cu tot felul iară de poziții și așa. S-au aprobat după un an. În 2013, când s-a încheiat ciclul 2007-2013. Programele operaționale nu le poți depune până nu ai acordurile semnate a țării cum execuți bugetul. Și noi, de exemplu, programul operațional regional pe 2007-2013 s-a semnat la primăria Sibiu, unde era primar domnul președinte Ioanis actual, da? Ministrul Dezvoltării Regionale, domnul Laszlo Borbély de la Târgu Mureș și cu Comisarul European. Deci după 6 luni, în 13 iulie. Acum s-a semnat după aproape un an jumate. Deci un an întârziare au mers la derulă. E, după ce ai semnat programul, atunci încep să lucrezi, să-ți aprobe idurile după regulamente și toate chestiunile tehnice, cum îți dezvolți, pe ce cheltui tu banii fiecare program operațional regional. Cum noi și toate suntem și mai catolici decât papa, iar am revenit să facem... Nu, am început cu stângul un pic, că noi suntem cam stângași de multe ori. Și noi am început să semnăm proiecte din... De anul acesta. De anul acesta, din aprilie. Dar acum ne mișcăm. Câte proiecte aveți semnate la nivelul regiunii? Câte proiecte aveți semnate la nivelul regiunii până în prezent? Astăzi am mai semnat 4, dintre care unul în apropiere de municipiul Alba Iulia, Biserica Fortificată Evanghelică de la Câlnic, care este un monument UNESCO din județul Alba. Știți că este are o mare preocupare științifică, domnul academician Porum de la Cluj se ocupă de aceasta. Deci încă 3 proiecte, 2 din Copac, 1 din Brașov. Deci acum avem 96 de proiecte semnate în valoare de 156 de milioane de euro. Și mai avem în precontractare cam 225. Sunt dintre astea 122 sunt proiecte care sunt transmise la București. Deci numai ca să fie avizate și semnate, iar restul 123 sau cât vine sunt la noi în pregătire. Astea au o valoare de 230 de milioane de euro. Eu preconizez că la împlinirea unui an de la semnarea primului contract să avem contracte de peste 400 de milioane de euro. Asta înseamnă mult, puțin? Păi dacă vreau să într-un an semnezi de 400 de milioane de euro, uitați cine învârte într-un an sau cine angajează 400 de milioane de euro, eu zic că e mult. Ce buget este pe regio, pe programul operațional regional în această perioadă, în noul exercițiu financiar? Pe regio, în jur de 830 de milioane de euro. 830 de milioane. De bani nerambursabili. Bani nerambursabili. Care vin contribuțiile proprii, le beneficiarilor. Deci aproape o treime, să zicem, da. Deja deci sunt astea aproape... Deci astea, normal, generează contracte, cei 830, după practic, așa să zicem, între 1,3 miliarde de euro. Și ca și dinamică, sunteți mulțumit de modul în care decurge acum acest program operațional? Adică s-a schimbat ceva comparativ cu exercițiul precedent? S-a învățat ceva din modul în care s-a derulat primul exercițiu financiar? Au învățat beneficiarii, au învățat și cei care evaluează proiectele, poate și cei de la minister și cei din alte structuri implicate în ceea ce înseamnă absorbția fondurilor europene? Evident. S-a învățat, dar probabil n-am învățat cât trebuie. Sau nu vrem să învățăm, acum eu ce pot să vă spun? Deci acum 15 ani în România nu prea aveai cu cine discuta, parteneri de la administrație publică locale, de la firme. Erau foarte puțini care se ocupau de management. Erau foarte puțini care acceptau să lucrezi după proceduri și după reguli. Așa, stricte, că zicea, fondurile europene sunt inaccesibile. Eu le-am spus la toți, mergeți la o bancă și luați credit pe persoană fizică. Și dacă vi-l dă banca comercială, nu vorbesc de alte din astea care dau cu buletin. Aia a trecut, epoca de glorie. Mergeți la o bancă serios și să vedeți în ce condiții vă dați credite, să vedeți că îți dați comisiune înapoi. Păi nimeni nu-ți dă bani, orice bani, că e public, că e privat, nimeni cine îl dă, îl dă destul în condițiile, în anumite condiții de siguranță. Și bineînțeles, și în condițiile alea există riscuri. Riscul creditelor, riscul programului, există riscuri, riscurile, dar nici acum să mă spere că eu am 5% sau 6% riscuri. Sunt prostii care să fac compromisuri sau din astea care am mai văzut, acolo e să plătească, este justiție, ce să faci? Viața merge înainte, nu pot să blocăm
100, că 5 vreau să fac rele, să zicem așa, să nu mai antamăm alte discuții. Da. Dar se înfață foarte mult și acum foarte multe lucruri se corectează. Acum e păcat că noi, știți cum începem, tot timpul vrem să le reparăm pe parcurs. Nu, e bine, sunt lucruri care nu trebuie au prins. Schimbăm regulile în timpul jocului. Acum, regulile, acum nu le schimbăm, acum le îmbunătățim. Că multe reguli au fost cu fisuri. Doamne director. Care nu erau, adică nici măcar logice. Ați vorbit și alealte care nici măcar nu sunt logice. Și te consulți, că nu poți fi specialist în toate. Cu specialiști văd că se pierde în instanță. Ați vorbit și de riscuri. Au fost riscuri așa de mari în primul exercițiu financiar? Adică au existat cazuri grave de corupție? Suntem noi cei mai corupți din Europa? Pentru că asta este explicația atunci când ni se spune trebuie să facem proceduri foarte stricte pentru că, dacă nu, în România se fură. Acum eu ce să vă spun? Asta deja e o chestiune de... Nu, ați avut probleme din acest punct de vedere în regiunea centru? Păi nu există proiect mare fără probleme. Că ai mici toată lumea, după aia întreba, dar ce se întâmplă? Păi vedem, noi avem reguli după cum desfășurăm. Ce să se întâmplă? Să fac reproiectări, să fac modificări, cât mai sunt bani în rezervă, să licitează până la restul, noi punem la cât ne-am angajat în contract, restul pune beneficiarul. Sunt foarte multe probleme tehnice care apar în implementarea unui proiect. Proiectele de dimensiuni deja de 10-15 milioane, uitați-vă ce e la autostradă. Dar probleme de corupție? Nu am avut semn. Sunt, au fost tot felul de... să zicem, chestiuni din astea de a clarifica anumite, dar nu știu chiar să fi fost probleme de corupție. Păi, mai cheamă pe unii pe alții, dar... Nu, acum nu sunt. Nu. Întrebam acest lucru pentru că... Deci noi avem în implementare un anumit tip de corespondență, că să suspendăm o plată, că cineva e cercetat, dar după aia îl deblochează sau dacă nu continuă un proces, care parchetul sau cine ce organismul cercetează. Deci... V-am întrebat acest lucru pentru că, încă o dată, repet, sunt multe mituri în zona asta a fondurilor europene și acesta era unul dintre mituri. Dom'le, trebuie să fim mai catolici decât papa pentru că dacă nu, România se fură. Răspunderea nu ți-o ia nimeni. Deci eu răspund indiferent de condiții. Ce? Că poți să mă strângi de gât sau dacă mă lași mai lejer, așa mai liber și mai lejer îmbrăcat, ce înseamnă? Nu scap de răspundere în anumite relații contractuale? Nu! Deci poți, de ce să nu creezi un cadru mai relaș? Să văd că trebuie să accept niște riscuri. Deci noi facem niște analize, ex-ante, înainte. Și ne propunem cu banii ăștia ce să realizăm, care urmărim încă 5 ani ce se întâmplă, ca după aceea să învățăm odată cu o măsură a fost bună sau mai puțin bună sau să zicem chiar proastă. Să acceptăm ideea că nu ne-am gândit bine atunci. Pe lucrurile astea se întâmplă și v-am spus, riscuri apar în orice zonă. Dar bineînțeles, riscurile astea trebuie să fie la o medie cât mai mic acolo, 5%, 3%, 4%, nu știu, cât ne putem asuna noi. Ne apropiem și de finalul discuției noastre și în loc de concluzii vreau să vă întreb ce va urma în perioada imediat următoare, anul viitor, în următorii ani, pentru cei care vor să atragă fonduri europene și ce le spuneți beneficiarilor sau potențialilor beneficiari. Acum eu preț o referire la Agenția pentru Dezvoltare Regională. Deci noi suntem în sarcini. Deci noi la ora asta avem 963 de proiecte în valoare de 1,22 miliarde de euro. Care sunt au fost depuse. Au fost depuse până în 15 decembrie. Sau mai 5. Puțin de un an de la deschiderea da. Într-un an, că sunt multe unii început cu depunerea din toamna trecută. Dar 900. Dintre astea, bineînțeles, 360, nu bineînțeles, n-ar fi bine, doar respinse. Din diverse motive. Acum nu toate sunt respinse, că alții au redepus și după aceea au fost finanțate. Sunt anumite chestiuni pe conformitate, le iau înapoi, completări minuscule și le depune înapoi. Sau și pe partea de analiză, nu niște un indicator care să cerea în ghid, nu l-au prins sau nu s-au încadrat în valoarea, chestii tehnice. Nici nu are rost. Nu? Și astea le avem. Depunerea merge în continuare la noi deschise. Angajările ați văzut că cresc. Acum am început și cu implementarea lor. Intrăm în altă fază. Acum de la anul va începe, la anul mai nu foarte puternic, vor începe să vină bani și să meargă unde li locul. Că mecanismul ăsta macroeconomic, ce înseamnă? Eu banii care mi-au dat. Deci noi o să avem în final pe IMM-uri vreo
130-140 de milioane, fără AXA 1, care și cu IMM-uri inovative, parcuri științifice, incubatoare, acolo se ridică și mai, și mai mult. Pe banul pe care eu l-am avut la dispoziție, să zic, puteam să-l iau de prin 2016. E bine să-l iau în 2016 sau în 2023, care e ultimul an. Prin 2016, când produce efect. Și îmi produce acum o creștere, că pentru creșterea economică a României în perioada asta, un mare suport a fost fondurile europene. Deci noi ne-am bazat creșterea economică pe fondurile europene? În totalitate, da, mare. 2-3% din fonduri europene. Dacă pui, ceea ce e mult și bine. No, și așa și la noi. La noi o să continuăm, că vine perioada asta, dar noi foarte repede avem contracte în pregătire, chiar între Crăciun și anul noi vreau să mai semnăm contracte care, dacă ne le transmit și ajung la noi, care sunt contracte mari, de 30 de milioane, 20 de 40 în infrastructură rutieră. Deci proiecte mari. Da, eu vă mulțumesc mult de tot pentru prezența la Alba 24. Sperăm noi să mai vorbim despre ceea ce înseamnă fondurile europene, pentru că, așa cum spuneați și dumneavoastră, au fost importante pentru România și poate trebuie să stricăm acele mituri care s-au creat în zona asta, că fondurile europene nu au fost așa cum ar fi trebuit ca și pondere în ceea ce înseamnă dezvoltarea României. Vă mulțumesc și eu pentru invitație și vă urez la toți dumneavoastră și celor care se informează pe Alba 24, sărbători fericite, un an cât mai bun, și beneficiarilor, că m-ați întrebat și cred că nu v-a răspuns, să aibă curaj oricând electronic să vină la noi pentru orice fel de tip de problemă, că eu zic că suntem o instituție care oferim informații rapide și de calitate și suntem alături, că interesul nostru este ca tot activitatea noastră să fie o activitate bună, ca banii pe care avem la dispoziție să se reflecte, să se materializeze în ceva. Că asta înseamnă, până la urmă, tot ceea ce se face trebuie să se facă pentru oameni, ca oamenii să simtă într-un fel sau altul că este mai bine. Vă mulțumesc, doamnelor și domnilor, vă reamintesc, alături de noi s-a aflat domnul Simion Crețu, directorul Agenției pentru Dezvoltare Regională Centru. Am vorbit despre bani astăzi, mai exact despre banii europeni, ca de fiecare dată concluziile le trageți dumneavoastră. Întrebarea mea ar fi, unde vedeți dumneavoastră sau simțiți banii europeni? Unde? Poate vă răspundeți în momentul în care mergeți pe stradă, mergeți la un obiectiv turistic sau în societatea comercială în care lucrați. Pentru că asta a însemnat în mare parte absorpția fondurilor europene. Sunt Dan Lungu, rămâneți aproape de Alba 24, sărbători binecuvântate, bineînțeles, alături de noi.